Și bine m-am găsit la primul episod de Dream League. Și na, uite, v-am zis că o să filmez Dream League destul de mult. Am niște jucători foarte puternici și am făcut multe meciuri cu 7-0, 8-0, 9-0 chiar. Odată a fost o neînțelegere când aia ce-a prins-o. Când eu am bătut pe unii cu 5-0 și mi s-a pus că ei m-au bătut cu 5-0. Da, și chestia aia cu calitatea mi s-a făcut acum de 720, dar nu știu ce s-a întâmplat acolo alea. Hai Manolas, motociclu. Porci. Hai Suarez. Da, l-am și pe Pepe. Mi-a luat mingea. Unele meciuri îi bagi cu 1-0. Și l-am pe Bravo în poartă, așa că nici nu mă stresez că îmi dă gol. Adică, na, frate, să mă stresez că îmi dă gol, pai de cap. Am fost aproape, a fost acolo. Unele goluri le-am dat și la vinclu. Și îmi place să filmez Dream League. Am filmat destul de des, dar asta am făcut fiindcă îmi place. Și e destul de bine, nu? Adică dacă filmezi într-una poți să vezi. Că uneori mai filmezi și când n-ai chef, știi? Dar eu am un chef nebun de a filma. Cum parcă a trecut în poartă? Doamne, când filmez nu prea mă descurc bine să dau goluri. Vorbesc cam mult, dar dacă nu vorbesc videoclipuri să facem o panoramă. Haide Rodriguez. Frate, gata. Eu acum dau la goluri până mă încap pe mine. Ce-am spunea? Ce-am spus? Nu cred că e adevărat ce-am spus adineaura. Hai Rodriguez. Hai. A fost un gol prea șmecher. Dacă a fost șmecher să spuneți da în comentarii sau nu. D sau nu. Le-am făcut cele mai scurte din lume. Pepe, haide Pepe. Destul de decent. E puțin lag din cauza că filmez poate. Dar la mie tot îmi place. Adică nu jucați voi. Frate, vreau să apăs pe B. De la pase. Începe cu P, pase. Da, B, na. E B, A și C. Bancă. Haide. S-a terminat prea repede să e 1-0. Cu golul șmecher la lui Rodriguez. Haide. Uite-mă ce bagă el. Vine mă tu cu alții. Și unii dintre voi chiar mă urmăresc și apreciază ce fac. Nu știu cine exact, dar sper să nu fie prietenii mei să râdă de mine. Adică, na, să scrieți voi păreri în comentarii dacă vă place Dream League. Ia uite-l ce șmecher e Bravo. Cum a ajuns mă ăștia la poarta mea? Golul ăsta am fost ca un nașpa, dar eu știu să fac brazilian ca șut, că așa făceam mereu într-una. Am dat gol de la vinclu cu Neymar de la mijlocul terenului. Nu știu cum am făcut, dar mi-a plăcut. Am și salvat-o, dar nu știu cum arăt, unde filmez. Nu unde filmez, că atunci nu filmam. Aveam canal, dar nu filmam. Aveam canalul de mult. Și ceva dintre voi, nu știu cine e, dar tot îmi dă like-uri. Și îmi place foarte mult. Să nu dați dislike, că mă supăr. Hai Neymar! Zic. Unde naiba dau? Nici Adi Popa nu dădea așa prost. Glumă de gumă. Hai, durat, haide. Bă, mi-a luat o mingea de la picioare. Hai Suarez. Hai, Pepe.
Unde te duci, mă? Bă. Cred că ți-a căzut bateriile. Hai, Jordi Alba. Ce speed. Net offside. Frate, ce aproape am fost acolo. Dar de când să fixezi? Cum am dat eu un gol odată la vincul cu capul. Suarez. A fost chiar foarte șmecher golul acela. Eu filmez într-una. Nu știu, am eu o plăcere foarte șmecher de a filma. Și nu mă simt rău dacă vă place. Să mai filmez și pe la 7. Dar odată pe zi nu pot să filmez mult. Păi eu filmez mult fiindcă decât în ziua asta pot să filmez. Bine, nu mă refer la propriu. Ce am dat lui ăla în cap. Bă, nu te duci, bă. Nu-mi dai mie gol. Bă, Pepe, ai dat fault? Nu. Și mi-am făcut grij. Mai trebuie să dau un gol neapărat să se termine. What a finish. Haide, mă, nu o las modoceacul. Grijal. Hai, grijă, Grijal. Nu. Mamă. Salvează mingea. Bă, de ce mi-e frică? Am portarul Barcelonei în poartă, frate. 2-0, n-a fost prea bine. Sunt pe locul 2? Cum adică? Îi băteam pe eu cu o grămadă. De ce sunt pe locul 2? Știu că am nesimțit ăștia. Nu. Deci, uitați echipa mea. Este foarte bună. Rodriguez, Suarez, Neymar, Pepe. Aici l-am pe Iniesta. Cum vedeți, l-am pe Manolas cu 80. Jordi Alba, Can, Grijal. Sau așa îi spun eu. Pe ăsta și pe ăsta de la Brazilia. Și pe ăștia l-am pe Iniesta. Dar mie îmi place să-l țin pe Pepe. Mai l-am și pe ăsta de aici. Dacă îl pun pe ăla cu alea, se leagă cu Pepe, dar se leagă pe galben. Așa cum vedeți, am o echipă foarte